Fraților, bine ați venit la Minecraft, viața la școală. Neața, fraților, sunt foarte obosit deoarece n-am dormit seara asta. După cum știți și voi ce s-a întâmplat cu Victor, Dumnezeu să-l ierte, a fost ucis de nou costul, de fapt, coleg Alexandru, și el a promis că o să vină să ne omoare unul câte unul. După cum puteți vedea, Alex a dormit la mine și ne-am gândit, bă, de acum trebuie să stăm precauți și stăm din 24/7. Să ne uităm pe geam și na. Oriunde mergem sau pe cine cunoaștem, trebuie să ne așteptăm la orice pericol. Na, ce mi s-a părut foarte ciudat e că mama nu e acasă. După cum știți, ea nu prea... Na, ea mai mult stă acasă. Când era Alexandru mai plecat, dar văd că nu știu unde-i. Mă duc până... Na, nu știu. Ia zi, Alex. Neața, David. Eu acum strâng lucrurile și ne vedem la școală. Rămânem cum am vorbit. Suntem precauți. Nu știm niciodată când Alexandru revine în oraș și ne omoară unul câte unul. Dacă ne gândim să nu prevenim, măcar să o facem pentru Victor. Da, bă, Alex, ai dreptate. Nu stai puțin. Și acolo scrie mama și domnul Ionescu. What? Boys, vedeți și voi acolo. Ia să mergem. Am văzut că am bicicletă. Hai să merg cu bicicleta. What? Cine-i domnul? Bro, avem un nou vecin și acolo e cineva pe nume Eric. Habar n-am. Bună, calule. Neața, mamă, cine este vecinul omul acesta? Salut, dragule! Salutări pe noul nostru vecin, domnul Ionescu. Eu l-am cunoscut și este foarte drăguț, adorabil. Mai este și pompier. Un bărbat incredibil, mai ales că mai este și divorțat. Este pompier? Băi, asta e foarte bine. Bună ziua, domnule Ionescu. Salut, tinere. Încântat de cunoștință. Poți să faci ceva pentru mine? Desigur, domnule Ionescu. Eu am un băiat și că e cam rușinos. Poți să te duci la el în cameră și să vă împrieteniți? Desigur, domnule Ionescu. Hai să mergem la Eric. Cred că așa îl cheamă. Hai să mergem, bă. Din câte știu, noi cu ea niște bătrâni aici. Aici e garajul. Sunt și eu curios. N-am văzut și o casă asta în viața mea. Și dormitorul lui, nu vreau să mai umblu, că poate mă văd ăștia pe camere. Hai să mergem în cameră. Salut, Eric, încântat de cunoștință, scuze că am apărut așa, dar eu sunt David și îmi place, mi-a zis domnul Ionescu să ne prietenim și par de treabă. Bună, numele meu este Eric, îmi pare bine să ne cunoaștem. Poți să-mi spui ce orar avem astăzi? Păi nu știu, Eric. Știu că avem română, geografie și... Nu mai știu. Nu, o să îți dau un mesaj dacă îmi dai numărul tău. Da. Avem română, geografie și mate, parcă ceva de gen. Hai, te las, papa. Da, nu prea mi-a făcut eu prieteni în restul zilei, da. Hai să mergem. Da, are mașină, domnul Ionescu. Salut, bă, Alex, te las să-ți faci lucrurile. Să împachetezi, de fapt, bine, am 12 diamante, bine. Bă, sper, domnul Ionescu poate pare de treabă, dar, cine știe ce e omul? Adică, poate, Mamă, fraților, mai vedeți că e sânge. Hai să mergem la magazin. Bună ziua, doamna vânzătoare. Opa, am intrat din greșeală, așa. Bună ziua. Vreau și eu, cred că, un morcov. Și, și, nu știu, o apă, ce sucul ăsta, ăsta e nou. N-am văzut. Bună ziua, doamnă vânzătoare, și voi ce s-a întâmplat cu colegul meu. Vreau și eu acești morcovi și acest suc, care nu știu ce suc e. Salut, David, un morcov costă un diamant și un spray costă un diamant. În total, 2 diamante. Mi-e frică ce se întâmplă în oraș. Probabil nu o să mă mut. Da, doamnă vânzătoare. Lăsați și eu la să... Uite acolo diamantele. Mamă, văd că și plouă. Hai să beau la Sprite-ul ăsta. Nu știu dacă Sprite, în fine. A fost deloc bun. Sânge, păcat. Salut, Alex, ai ajuns vodka. Au ajuns colegii mei. Acolo este Ovidiu, Alexia și Tănase. Salut, Alex. David, du-te repede în clasă. Nu o să-ți vine să crezi. Ok, mă duc. Salut, bă, Dragoș. Mă faci? Salut, David. Ai auzit ce a primit Ovidiu? Suntem în pericol. Stai, ce-au primit? Mă duc repede, frate.
Habar n-am, nu știu. Salut, bă, Ovidiu, ce s-a întâmplat? David, sunt în șoc, Alexandru s-a întors. Ce fac? Spun la școală, le spun părinților, mă duc la poliție? De ce primiți? Oase și pentru Ovidiu. Tu tănase? Oh, nu, Alexandru s-a întors, mi-e frică. Ok. Pentru Ovidiu. Bun, Ovidiu, vreau să spun că îmi pare rău de prietenul tău, Victor. Ha, tu rămezi prietenaș. Boys, asta nu-i bine de la Ovidiu, calmează-te și pune-te în bancă să așteptăm o oră sau du-te acasă dacă ți-e rău sau nu ți-e bine, ok? Hai, fraților, să mă pun aici în bancă să-l aștept pe Alex și începem ora. Sper că nu-ți fac a doua crimă, Alexandru. Fraților, au trecut 2 ore de când... Au trecut 2 ore și acum urmează ora de mate și discutam cu băieții. Ce facem, frate? Alexandru s-a întors. Alex? Fraților, nu suntem într-o situație foarte bună. Alexandru s-a întors. Zic mai bine să ne vedem undeva. Nu știu, da, bă, unde să ne vedem, tănase? Ok, trebuie să facem ceva. Unde ne vedem? Păi, haideți la mine, băi. Să ne vedem la mine acasă. Tremuri, e bine să ne vedem la tine, David. Da. Dar hai să ne vedem de ora de mate, ok. Alexia, îți merge și la Alexia să întrebăm. Alexia, vrei să vii și tu? La noi să discutăm. Băieți, vedeți că doamna de mate nu mai vine deoarece e la spital, deoarece e gravidă. Credeți, băieți, faceți lucrurile și ne vedem la mine acasă. Hai că vă las. Bun, fraților, deci băieții trebuie să vină la mine acasă să discutăm despre Alexandru. Uite, vedeți sânge. Aici mama cu domnul Ionescu. Bună ziua, mamă. Salut, David. Eu cu domnul Ionescu mergeam până la magazin. Vrei să-ți iau ceva? Nu, n-am nevoie. Domnul Ionescu? Salut, tinere. Totul bine? Mi-a zis mama ta ce s-a întâmplat cu colegul vostru. Dacă aveți nevoie de mine, îi spune-i mamei tale că i-am dat numărul meu de telefon. Opa! Văd că mama i-a dat numărul de telefon. Ionescu i-a dat. În fine. Că o să-i aștept pe băieți. Ok, fraților, au venit băieții aici, au venit mai devreme și discutam aici ce trebuie să facem. Alex? David, am ales să nu spunem la nimeni, deoarece vom aduce panică în oraș. Dacă David a primit o scrisoare, el nu a murit, Ovidiu, nu te mai teme atât. Da, e Ovidiu. Băieți, trebuie să aflăm de unde vine scrisoarea aia. Dar ce facem? Mergem la poștă? Bă, bună ideea, tănase. Cel mai bine zic să-l întrebăm pe domnul Ionescu să ne ajute în situația asta. Băi, nu știu ce să zic. Domnul Ionescu, poate o fi, el pare un om de treabă, dar cine știe ce ascunde omul. Bă, voi scrieți în comentarii ce trebuie să facem. Să lăsăm pe domnul Ionescu să ne ajute sau să facem singur dreptate. Scrieți în comentarii.